Haideți să fim onești că trăim niște vremuri foarte și ciudate și interesante în același timp. Ați auzit probabil în ultimele săptămâni despre tot felul de apariții. Prima dată s-au zis despre celebre baloane, nu, care au zburat deasupra Americii și am aflat că și pe la noi au trecut în vizită, numai că migurile noastre, 21 Lancer, ca de obicei, nu reușesc să detecteze nimic. După aceea s-a mers tot mai mult spre teoria OZN-urilor și tot mai des auzim despre apariții misterioase deasupra cerului României, Republicii Moldova, Americii, Europei, în fine. Și mi se pare foarte interesant că într-o vreme care se vorbește foarte mult despre apariții, la fel de mult se vorbește și despre dispariții. Și nu e vorba despre Lodia, că nu e un caz care să readuc în opinia dumneavoastră publică, că dacă nici Dan Diaconescu nu a reușit în 2 ani jumate de emisiune, noapte de noapte, să dezvolte misterul ăsta, n-am cum să reușesc eu. Dar se vorbește foarte mult despre dispariții. Da? Și probabil că ați auzit că sunt specii pe cale de dispariție. Este o tânără care, în loc să fie la școală, e tot ziua în stradă și protestează. Auzit de... Dacă vreți, ea este simbolul generației tinere, ăștia care protestează. Ei nu mai învață, ci protestează. Greta Thunberg, sper că am pronunțat numele corect, da? Ea protestează toată ziua că dispar urșii polari, dispare vulpea polară și nu o să mai înțeleagă copiii noștri povestea ursului păcălit de vulpe. Nu? Cam pe acolo undeva cred că se duce logica asta. Dispar ghețarii, vine încălzirea globală și dispar foarte multe lucruri. De asemenea, vreau să vă spun, fiți pe pace, sunt anumite specimene care nu o să dispară niciodată. Din politica românească, fiți siguri că nu o să dispară. Anumiți crai de noștri care i-ați auzit de pe dorobanți în România, un fel de fenomen național, adică în termenii populari, cocalarii nu o să dispară niciodată. Da. Sunt specii și specimene care nu o să dispară niciodată. Ba mai nou, dacă ați auzit, e un freamăt foarte mare. Frate, eu zic că dispar banii. Eu zic că dispar banii lichizi. Păi, și ce facem? Păi, nu știu, ne descurcăm noi cumva. Dacă ne-am descurcat, că nu i-am avut de fel. Credeți că nu o să ne poarte Dumnezeu de grijă? Fiți pe pace, oameni buni. E adevărat că lucrurile se transformă. Sunt multe lucruri care dispar. Dispare bunul simț. Bunul simț, spunea cineva, că e pe cale de dispariție și... E foarte probabil să aibă dreptate. Dar, vedeți dumneavoastră, tema asta, lucrurilor pe care de dispariție, a ajuns un fel de scuză pentru foarte mulți oameni din mediul evanghelic. De ce credeți că spun unii cum să pot căsători? N-ați auzit replica aia, frate, zice, păi nu, băieții pocăiți sunt pe care de dispariție. Fetele pocăite sunt pe care de dispariție și de-aia nu se poate căsători. Sau oameni care nu mai cred în prorocii. De ce nu mai cred în prorocii, deși Biblia spune că el poate să vorbească Dumnezeu în modul ăsta? Pentru că, frate, prorocii adevărați, autentici, sunt pe cale de dispariție și ăștia. De asemenea, foarte des aud invocată scuza pentru care oamenii nu dau socoteală de viața lor. Frate, eu nu dau socoteală de viața mea la nimeni, pentru că oamenii spirituali, oamenii lui Dumnezeu, sunt pe cale de dispariție și eu nu-i găsesc. Nu devii membru într-o biserică pentru că biserica autentică pe care vrei tu să o găsești fie dispărută, fie pe care de dispariție și o găsești numai undeva, poate pe online. Și avem atâtea pretexte, dragii mei, pentru care spunem și invocăm lucrurile acestea, lucruri care sunt pe care de dispariție. Vreau să vă spun în această seară și despre asta vreau să vorbesc, pornind de la o premisă tipic românească. Ați auzit vorba a fi omul lucru mare? Știți, nu? E o chestie de-a noastră. Și pornind cumva de aici, vreau să ajung la un subiect și la o temă în seara asta care poate vă se pară ciudată puțin. Eu vreau să vorbesc despre niște oameni pe calea de dispariție. Dragii mei, e adevărat că ne dispar ghețarii, că se încălzește clima. E adevărat că vor dispărea banii lichizi, probabil, în generația noastră. E adevărat că sunt foarte multe lucruri care se vor transforma, unele care vor dispărea definitiv. Dar marea mea problemă este... Și vreau să vă spun o frământare pe care o am este că există anumiți oameni care sunt pe cale de dispariție.
Există anumiți oameni care sunt pe cale de dispariție și vreau să pornim în această seară, în gândurile acestea, pornim de la imaginea lui David, de la omul acesta care este David. Și vreau să vă spun, dragii mei, cine sunt oamenii aia care sunt pe cale de dispariție. Vreau să vă spun că o primă caracteristică lor este aceasta. Sunt oamenii aceia, oamenii ăștia pe cale de dispariție, de care e așa de mare nevoie în bisericile noastre, de care e așa de mare nevoie în lucrarea lui Dumnezeu. Oamenii pe cale de dispariție, dragii mei, sunt aceia care au ochii și inima deschisă pentru a vedea nevoile. Sunt oamenii care au ochii și care au inima deschisă pentru a vedea nevoile, nevoile spirituale. În 1 Cronici, capitolul 17, cu versetul 1, versetul 1 pe care l-am citit, dragii mei, spune cuvântul Domnului așa: gândiți-vă, David, care a stat ani de zile pe fugă, David, care ani de zile a stat într-o peșteră, prin corturi. Gândiți-vă că dintr-un punct al vieții lui, David e împărat. Își construiește o reputație mare de tot, de mare războinic. Și împăratul Tirului, Hiram, spune cuvântul Domnului că omul ăsta îi trimite ajutoare, îi trimite meseriaș, îi trimite cedru din belșug și îi construiește o casă lui David. Și acum gândiți-vă că David e în casa aia lui regală, e în casa aia lui foarte confortabilă, e în casa aia cu încălzire prin pardoseală, e în casa aia în care nu se uita la contor să vadă cât de mult curent consumă sau gaz, că nu era o problemă asta. David stă într-un confort extraordinar. În sfârșit și lui bine, în sfârșit, după atâta reumatism cât o sta în peșterele când s-a ascuns de Saul, în sfârșit poate să stea și el într-o condiție foarte bună din punct de vedere material. Și, dragii mei, știți ce e interesant? Când timp ce David stă în casa lui, știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Că se gândește, știți la ce? La chivotul Domnului. Ăsta nu se poate bucura de cafeaua pe care o bea, ăsta nu se poate bucura de hainele pe care le are, nu se poate bucura de mașina pe care o conduce, nu se poate bucura de titlul pe care îl are, nu se poate bucura de nimic din tot ce are în casa lui. Știți de ce? Pentru că ochii lui David sunt undeva dincolo. Ochii lui David nu sunt în casa lui, la nevoile lui. Ochii lui David sunt ațintiți spre chivotul Domnului. Și spune cuvântul Domnului că îi zice lui Nathan cu durere în inimă: Nathan, știi ceva? Eu stau într-o casă de cedru. Și chivotul Domnului, care simbolizează prezența lui Dumnezeu, chivotul Domnului, zice, într-un cort. Vedeți, dumneavoastră, David e genul de om care are ochii și inima deschisă ca să vadă nevoile. David în timp ce toată lumea își vedea de treaba lor, în timp ce fiecare umbla după ale lui, David se uită din casa lui, spunând încă o dată, se putea bucura în sfârșit de confort. Se putea în sfârșit să fie liniștit și să nu se mai gândească la tăia probleme. Bă, bucură-te acum că ai, nu te poți bucura. Pentru că vreau să vă spun ceva, oamenii lui Dumnezeu, oamenii care au ochii și inima deschisă spre Dumnezeu, nu se pot bucura de lucrurile astea materiale. Pomul ăsta nu-l bucură un termopan. Pomul ăsta nu-l bucură o canapea din aia care are și masaj la spate. Pe omul ăsta nu-l bucură o mașină care o conduce. Pe omul ăsta, știi ce face? Pe omul ăsta la nimă, îl neliniștește faptul: cum se poate, Doamne, lucrarea ta, cum se poate, Doamne Dumnezeule, chivotul tău să stea într-un cort? Și David n-are pace, culmea, în casa lui de cedru. Pentru că e un om care are ochii deschiși și inima deschisă pentru lucrarea lui Dumnezeu. Vedeți, dumneavoastră, dragii mei, când nu vezi decât nevoile tale, înseamnă că ai mari probleme cu vederea. Din punct de vedere spiritual s-ar putea să fii miop, daltonist sau chiar orb. Când nu vezi nimic altceva decât problemele tale, tu vii la biserică și tot ce vezi sunt problemele tale, și pruncii tăi, și sănătatea ta, și coloana ta, și spatele tău, și vecinul care are un câine și lată toată ziua și acum te rogi Domnului să închidă gura, că nu mai poți dormi noaptea. Și toată ziua e despre tine și despre problemele tale. Tu vii cu tine la biserică și pleci tot cu tine la biserică. Uitați-vă la David, dragii mei, omul ăsta stă în casa lui și în loc să se bucure de lucrurile materiale, îi tulburat. Pentru că inima lui, dragii mei, bate spre altceva. Pentru că inima lui este legată de lucrurile lui Dumnezeu. Pentru că pe omul ăsta nu-i interesează confortul, pe omul ăsta îi interesează lucrarea lui Dumnezeu mai presus decât orice. Și spune David: cum pot să stau în casa asta? Cum pot să mă bucur de confortul ăsta când chivotul Domnului stă într-un cort? Doamne, nu-i ok! Ceva trebuie să se schimbe. Dar vedeți, dumneavoastră, repet, când nu vezi decât nevoile tale, când în rugăciunile tale e vorba numai de tine,
Și de factura care tot să plătești la gaz, și de pruncul tău, și de lucrurile tale, și de planurile tale, și de visele tale, și de speranțele tale, când te vezi numai pe tine. Ascultă-mă ce spun. Înseamnă că ai mari probleme de vedere. David vede altceva. Probabil că dacă ar fi dus cineva pe David, bă, hai până la mine acasă, bă, scurios, bă, ce casă și-a făcut David. Wow! Te-a zis arhitectul din Hiram, din Tir, ăla, cedru, să vezi acolo, fibră, să vezi lemnul acolo șlefuit. Toată lumea se uită la, wow, cum arată casa lui David. David se uită pe fereastră și spune, hei, acolo e chivotul Domnului, în cort. Se poate. Pentru că ăștia sunt oameni pe care de dispariție, dragii mei. Oamenii pe cai de dispariție sunt oameni care au ochii și inima deschisă pentru a vedea nevoile lucrării lui Dumnezeu. Dar spun încă o dată, când nu te vezi decât pe tine, când nu-ți vezi decât nevoile tale, ai mari probleme de vedere. Gândiți-vă, avem în Corint astfel de oameni care au probleme mare de tot. Gândiți-vă, spune cuvântul Domnului, erau oameni care veneau sătui, veneau cu mâncarea, mâncau, beau acolo și lângă ei erau oameni care mureau de foame. Erau oameni care erau ligniți de foame. Și cum se poate să stai în biserică tu sătul? Cum se poate tu în biserică să te bucuri și ăla să fie lignit de foame? Și ce înseamnă asta? Înseamnă că ai mai probleme de vedere. Înseamnă că pe tine nu te interesează decât propria ta persoană. Vorba lui Ludovic al XVI-lea, după mine potopul. Dragii mei, ăștia sunt oamenii pe cale de dispariție. Vreau să vă spun, însă mai apoi, dragii mei, că trebuie să avem ochi să vedem nevoile, dar și minte pentru a înțelege prioritatea nevoilor. Trebuie să ai ochi să vezi o nevoie, dar în același timp trebuie să ai și minte. Pe lângă ochi și inimă deschisă, trebuie să ai și o minte deschisă. Și ce să vezi? Prioritățile nevoilor. Pentru că nevoile, dragii mei, sunt în o anumită ordine ierarhică în viața noastră. Pentru că sunt priorități, pentru că avem Luca 10 cu 38 la 42, pentru că avem pe Iisus care într-o bună zi intră într-un mod inopinat în casa lui Marie și a Martei. Și Iisus Hristos intră acolo cu scop, Iisus nu măr să mănânce, Iisus nu măr să deguste cafeaua, Iisus nu măr să vadă cum e cheesecake pe care îl face Marta. Iisus Hristos s-a dus să aducă o veste bună. Iisus Hristos se duce să, ca prin prezența lui, ca prin cuvintele lui, dragii mei, Iisus Hristos se duce să aducă lucruri spirituale acolo. Și știți, la un moment dat spune Biblia că Maria, fascinată, se așează și ascultă pe Iisus și Marta dă cu oalele și cu aragazul și cu cratița și trântește nervoasă și dă ca să audă Maria să vină și ea, să pună mâna, să ajute acolo. Și spune, învățătorule, dar spune și să mă ajute, dar nu se poate. Ce spune Iisus? Marto, Marto, pentru multe te stresezi tu. Dar vezi tu, Maria și-a luat lucrurile bune astăzi. Pentru că există priorități când vine vorba de lucruri în viață. Există priorități și trebuie să te gândești la priorități spirituale. Pentru că, dragii mei, chiar dacă e vorba de ospitalitate, am mai spus-o, ținta ei trebuie să fie părtășia spirituală, nu pregătirea culinară. Ținta părtășiei trebuie să fie nu pregătirea culinară, ci trebuie să fie părtășia spirituală. Doamne, ajută-ne la asta! De ce... Oamenii ăștia pe cale de dispariție, dragii mei, oamenii care au ochi și inimă să vadă nevoile. David vede chivotul Domnului din casa lui și se gândește la el și e tulburat că stă într-un cort și el stă într-o casă. Ați înțeles cât de bine se leagă cu anunțul pe care l-a făcut Alex? Nu trebuia să vă mai spun care vă legătură, nu? Oamenii pe cale de dispariție. Cine sunt oamenii pe care de dispariție mai apoi? Dragii mei, sunt aceia care conștientizează ce fel de oameni au nevoie lângă ei. Sunt oameni, dragii mei, care au ochi și inimă să vadă nevoile altora, dar mai apoi oamenii ăștia pe care de dispariție mai au o caracteristică. Sunt caracterizați și de ce? Sunt oamenii aceia care conștientizează, care realizează de ce fel de oameni au nevoie lângă ei, dacă vreți, în viața lor. Spune cuvântul lui Dumnezeu că David se gândește la cortul Domnului. Dar știți cu cine vorbește? Știți cu cine vorbește David? Știți pe cine l-are David lângă el? În momentele importante din viață, știți pe cine are David lângă el? În momentele definitorii din viața lui David, nu are războinice. În momentele definitorii din viața lui, momentele de cumpănă din viața lui, în momentele în care e pe cale să piardă totul sau să câștige totul, dragii mei, vedem un om care apare și revine de multe ori, apropo de apariții și dispariții, dar e un om care întotdeauna apare la timpul potrivit. Știți cine e ăsta? Nathan.
Apare Natan. Spune cuvântul lui Dumnezeu că pe când locuia David în casa lui, a zis prorocul lui Natan: iată, eu locuiesc într-o casă de cedru și chivotul legământului Domnului este într-un cort. Și, dragii mei, uitați-vă, David este genul de om care realizează de ce fel de oameni este nevoie să-i aibă în viața lui. Sunt oamenii ăștia care, dragii mei, e clar, viața e făcută cu două feluri de oameni. Sunt oameni cu care te alegi în viață. Nu, asta e. Sunt oameni cu care te alegi. Vecinii nu ți-i poți alege. Neamurile nu ți le poți alege. Socrii nu ți-i alegi. Să alegi soția și vin la pachet, că e super promoție. Dar sunt lucruri în viață, e simplu, sunt oameni în viața ta și în viața noastră, fiecăruia, repet, cu care te alegi. Te alegi cu frații pe care i-ai, te alegi, dacă vrei, cu colegii, pentru că ai ajuns la școala aia și te alegi cu colegii ăia, nu ți-ai ales tu. Dar în același timp, dragii mei, sunt alții pe care tu îi alegi. Sunt oameni cu care te alegi în viață și sunt oameni pe care îi alegi în viața ta. E unul dintre oamenii pe care David îi alege și îi prețuiește și îi ține lângă el. Este Natan. Asta e un om al lui Dumnezeu. Dragii mei, vreau să te întreb în această zi și vreau să te gândești bine. Care sunt criteriile de selecție în alegerea oamenilor cu care trebuie să te înconjori? Vreau să ne uităm în cuvântul Domnului și să vedeți că Natan răspunde la câteva trăsături importante. Și să te gândești mai bine în seara asta cam pe cine trebuie să scoți din listă și pe cine trebuie să adaugi. Va fi poate o despărțire în seara asta de unii. Dar să știți că poate e cu folos. Care sunt criteriile de selecție după care trebuie să-ți alegi oamenii pe care trebuie să-i ai în viața ta? Dragii mei, oamenii pe care trebuie să-i ai în viața ta trebuie să fie oameni în fața cărora să te poți deschide, dar care la rândul lor să fie deschiși cu tine. Ai oameni, vreau să te întreb, ai oameni în viața ta în momentul ăsta, da, acum, ai oameni în viața ta față de care te poți deschide, dar care la rândul lor sunt deschiși cu tine? Pentru că vreau să vă gândiți, în mintea lui David e un gând și îl frământă și un gând acolo care îl apasă. Și David nu se duce să-și cheme vitejii de război. David nu-i cheamă pe fiițe, ruie, bă, hai să vă întreb ceva, ce ziceți? David îl cheamă, știți pe cine? Îl cheamă pe Natan. Pentru că Natan e genul de om pe care îl știe pocăit, pe care îl știe spiritual, pentru că știe un om al lui Dumnezeu. Și îl cheamă pe Natan și spune: Natan, uite, îți deschizi cu tine, uite la ce mă gândesc. Și Natan, dragii mei, foarte deschis cu David. Și ce spune Natan? Îi place ce aude. Și spune: Domnul să fie cu tine, fă tot ce ți-a pus pe inimă. Pentru că Natan, dragii mei, e omul deschis cu David și față de care David se poate deschide. Vreau să te gândești bine seara asta. Ai în viața ta oameni față de care te poți deschide și care sunt deschiși față de tine? Ei, Natan face asta. Mai mult de atât, uitați-vă, sunt oamenii, dragii mei, care... Mai apoi care trebuie să te încurajeze în ceea ce faci bine și să te corecteze în ceea ce faci rău. Ai astfel de oameni în viața ta? Ia gândește-te bine. Natan ăla pe care tu lucrezi în viața ta, e omul care te încurajează în ceea ce faci bine, dar te și corectează când faci rău? E genul ăla de om care atunci când calci pe bec, vine la tine și spune lui David o poveste frumoasă, că toate lucrurile încep cu o poveste și cu o concluzie dureroasă, ăla cu mielușeaua și cu bogatul care o sacrifică, știți? Și spune: David, vai, viu este Domnul, că a trebuit pedepsit să vină aici judecat. Tu ești ăla. Tu ești. Natan, dragii mei, n-are nicio problemă să-i spună lui David verde în față: omule, ai călcat pe bec. Natan îl încurajează pe David când îl aude pe David că vrea să facă o casă pentru Domnul, că vrea să ridice un templu, că se gândește la Dumnezeu. Și Natan îl încurajează și spune: știi ceva, David, fă tot ce spune Domnul pe inimă, că e de la Domnul, du-te! Dar când David păcătuiește, Natan e primul. Restul nu a avut nimeni nu a îndrăznit să-i spună lui David: ai păcătuit, pentru că David e rege, pentru că toată lumea se teme de el, pentru că toată lumea o respectă, pentru că toată lumea vrea să se lingușească pe lângă David. Dar vine Natan, omul ăla de care ai nevoie în viață, vine Natan și spune: omule, tu ești ăla! Și David... Și avem Psalmul 51. Știți când s-a născut Psalmul 51? După ce l-a mustrat Natan pe David, după ce l-a dojenit, după ce l-a scuturat, tu ești ăla. Ai oameni de genul ăsta în viața ta? Oameni față de care să te deschizi și care să fie deschiși cu tine? Oameni care să te încurajeze în ceea ce faci bine? Hai la biserică, foarte bine, nu vii, vezi? Vezi că nu faci bine. Care să te corecteze în ceea ce faci rău?
Dar știți care mai este o caracteristică a lui Nathan? Dragii mei, sunt oamenii care fac distinție, știți la ce? Când vorbesc de la ei și când vorbește Dumnezeu prin ei. Sunt oamenii aia care, ascultați-mă, e mare ispită și pentru Nathan, că el e proroc. Și de la un proroc te aștepți ca toată ziua să vorbească de la Domnul și Domnul prin el. Și la un moment dat vine David la Nathan și spune, bro, nu știu cum să salutau ei. Peace, shalom. Hai să spun, Doamne ajută, Domnul să te alduiască, hai încoace. Pă, uite ce m-am gândit, mă, uită-te și tu, eu stau aici, covoare persane, aer condiționat, Mercedes, servitori, excursii, știi ceva? M-am săturat, știi ceva? Vreau să fac o... Uită-te în ce hal e biserica, uită-te în ce hal e, uită chivotul, care e sfințenia Domnului. Sunt într-un cort. Spune cuvântul Domnului că îi zice Nathan în vorbă. Și ce a spus Nathan? Spune că Nathan a răspuns lui David, versetul 2, fă tot ce spune inima, căci ce zice? Domnul e cu tine! De la el a băgat-o. De o părere personală, știți? Și la un moment dat spune cuvântul lui Dumnezeu, e absolut interesant, spune Biblia, dragii mei, că noaptea Nathan are un vis, o vedenie. Și Domnul îi spune, nu, aia nu a fost de la mine, ai băgat-o de la tine. Ai băgat-o de la... Aia nu a fost, așa vorbește Domnul, așa vrea Nathan să vorbească Domnul. E o mare diferență. Mare grijă la oamenii care vor ei să-ți aducă mesaje pe care Domnul nu ți le transmite. Și vine Nathan și David e bucuros, deja era cu arhitectul, cu proiectantul, cu teste de rezistență, că le știu acum și eu. Și cu structură și trebuie să fie rigide, că poate vin cu tremure și trebuie să fie unghiul cu tangentă, cosinus, planuri. Și spune Nathan, David, hai numai puțin. Hai să vezi, Nathan, uite-te, proiectul deja, n-am dormit toată noaptea, hai să vezi. Hai încoace, hai numai puțin. Așa vorbește Domnul. Nu tu vei zidi o casă. Ce? Ieri a vorbit omul, azi vorbește Domnul. E omul care are puterea să recunoască, știi ceva? Am vorbit de la mine, n-am vorbit de la Domnul. Nu credeți că o fi vreun Nathan să zică, Doamne, nu trimite-mă, te rog, pe altul să-i spună prorocia asta, că eu l-am încurajat acum, eu o să-l descurajez. Nathan, dragii mei, e un om extraordinar. Vedeți, dumneavoastră, David e rege. Iar atunci când ești rege, oamenii de lângă tine uită că ești și tu om. Știți asta, nu? Când ești rege, oamenii de lângă tine uită că ești om. Că ai probleme, că poți să o dai în bară. Regele David a avut foarte mulți viteși, spune Biblia. A avut un singur prieten. Și pocăit și proroc. Știți, vitejii l-au ajutat pe David să câștige multe bătălii. Dar Nathan și pentru ce l-a ajutat? L-a ajutat să nu piardă totul din viața lui. Vitejii te ajută să câștige anumite lupte în viață și e bine să ai lângă tine. Dar un om precum Nathan te ajută să nu pierzi totul, să nu iei razna. Să nu te crezi singur înțelept. E omul care te trage. Și spune, stai. Așa vorbește Domnul. Deși David, noi suntem prieteni și mi-aș fi dorit să zic altceva. În noaptea următoare, auziți, dragii mei, în noaptea următoare, cuvântul Domnului a vorbit lui Nathan. În noaptea următoare, cuvântul Domnului a vorbit lui Nathan și Nathan are o vedenie. Și Nathan îi spune, toată vedenia lui David, vreau să vă spun un principiu, musai să vi notați. Dacă vrei să ai zile pe pământ bune, dacă vrei să ai zile bune pe pământ, și ce fă? Înconjoară-te cu oameni care își petrec nopțile cu Dumnezeu. Dacă vrei să ai zile bune pe pământul ăsta, înconjoară-te, te rog, în numele lui Iisus Hristos în viața asta, cu oameni care își petrec nopțile cu Dumnezeu. Pentru că, atenție, nu au avut vis, că înseamnă că a dormit, că visul care îl primești de la Dumnezeu, îl primești în vis, dar în același timp trupul tău doarme, nu ești conștient. Dar, dragii mei, zice Biblia că omul ăsta, atenție, spune cuvântul Domnului, versetul 15, Nathan a spus lui David toate aceste cuvinte și toată vedenia, visul îl ai când tu dormi. Dar vedenia este când ești treaz. Ce face noaptea? Când i-a vorbit? Zice cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei, că în noaptea următoare, cuvântul Domnului i-a vorbit nu în vis, ci prin vedenie. Ce face Nathan? E omul care stă nopțile cu Dumnezeu. Și dacă vrei să ai zile bune pe pământ,
Înconjoară-te, te rog, în numele Lui Iisus Hristos în viața asta cu oameni care își petrec nopțile cu Dumnezeu. Tu știi cât de important e anturajul, știi cât de important este să-L ai pe Nathan în viața ta. Vă dau un exemplu din lumea politică. Dumneavoastră știți când a început declinul, am citit mult, vreau să vă spun, am citit și nu o zic ca să mă laud, zeci de cărți despre regimul ceaușist, despre Nicolae Ceaușescu, despre dictatura lui. Știți că omul ăsta a avut un început bun și un sfârșit catastrofal. Știți bine cum a sfârșit. Știți ce e interesant? Este că în cele mai bune cărți de istorie pe care le-am citit și cei mai respectați istorici spun așa, declinul și deriva lui Nicolae Ceaușescu, știți când au început? Când omul ăsta l-a îndepărtat de lângă el pe Ion Gheorghe Maurer. Maurer a fost prim-ministru. Maurer a fost un om luminat. Omul ăsta, dragii mei, omul ăsta era un tip foarte cult și în același timp doxă de economie. Și câtă vreme Ion Gheorghe Maurer a condus România economic, lucrurile au mers bine. În 1974, Ceaușescu îl îndepărtează pe Ion Gheorghe Maurer de lângă el pentru că nu mai suportă ca Maurer să nu fie de acord cu el. Pentru că Maurer spune, hei, e o prostie ce vrei să faci. Nu te gândi, asta nu o să meargă. Și nu mai suportă ca cineva să-i spună că el nu face bine. Fiul preiubit al poporului. Și în 1974, dragii mei, dacă putem să identificăm un moment că lucrurile încep să meargă prost în România, e tocmai momentul în care Ion Gheorghe Maurer e îndepărtat de Ceaușescu. Pentru că nu vrei să ai oameni care să spună adevărul în viața ta. Pentru că nu vrei să ai lângă tine oameni care să spună, hei, asta nu faci bine. Oameni care să spună, asta e bine, asta nu e bine. Știți că numai de la noi, de la români, putea să se nască chestia asta mioritică despre șefie. Dumneavoastră știți că există cele 12 legi nescrise, dar subînțelese, despre șefie în România. Unu, șeful este șef. Doi, șeful are dreptate. Plagiat din Murphy, deci nu-i românesc, dar noi am pus-o. 3. Șeful are întotdeauna dreptate. 4. Când șeful nu are dreptate, se aplică articolele 2 și 3. 5. Subaltern nu este dator să facă eforturi fizice și intelectuale intense pentru a părea mai mediocru decât șeful. 6. Șeful nu întârzie niciodată, este reținut. Șeful nu pierde vremea, asta e 7, el supraveghează. Șeful nu minte, el este dezinformat doar. 9. Șeful nu țipă, nu se ceartă, el dă sfaturi. Șeful nu doarme, el meditează. Șeful nu toarnă pe nimeni, el face caracterizări. La șef se intră cu păreri personale și se iese cu părerile lui. Numai la noi se putea naște așa ceva. Cele 12 teze despre șefie. De ce credeți? Pentru că odată cum s-au ajuns undeva, el îi... The one man show. Și de ce David e un om pe cai de dispariție? Pentru că îl ține pe Nathan pe lângă el. Pentru că se înconjoară cu oameni care știu să facă deosebirea când vorbește Domnul prin ei sau când vorbesc de la ei. Pentru că sunt oameni care te corectează când faci rău și te încurajează când faci bine. Așa sunt oamenii de care ai nevoie, dar și oamenii pe care ai de dispariție. 3. Cine sunt oamenii pe care ai de dispariție? Sunt aceia care înțeleg, dragii mei, că dacă nu li se dă voie să facă ceva, nu reacționează ca și când nu mai ai nevoie de el. Imaginați-vă pe David cu planul templului. Deci aici trebuie să fie Sfânta Sfintelor, aici e naosul, pronaosul și altarul. Și apare Nathan. Și ăsta era acolo cu toată lumea după el. Și apare Nathan. David, numai puțin, hai să vezi, așa vorbește Domnul, nu tu. Da? No, să fac altul, că eu nu mai fac. Da, Doamne, nu mă lași pe mine? No, știi ce? Gata, eu mă duc la vânătoare. Îl sună pe țiriac și hai să ne întâlnim. Ce să faci? Plecăm la un safari în Africa. Asta face David. Spune cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei, că David nu reacționează în modul ăsta. Când Dumnezeu îi spune lui David, ascultă-mă, nu tu îmi vei construi, nu tu vei zidi o casă de locuit. Dragii mei, David înțelege niște lucruri. Înțelege că dacă nu îi se dă voie din partea lui Dumnezeu să facă ceva, omul ăsta nu înțelege că trebuie să protesteze, gata, înseamnă că nu-i mai nevoie de mine. Uitați-vă pașii următori pe care îi face David, dragii mei. David, dragii mei, înțelege că în raportul dintre oameni și Dumnezeu este un singur rege. E adevărat că avea titulatura de rege, de împărat, în fine. Dar, dragii mei, uitați-vă ce spune cuvântul lui Dumnezeu și uitați-vă în principiile lui Dumnezeu. În raportul dintre oameni și Dumnezeu este un singur rege și ăsta e Dumnezeu. Și restul suntem robi.
Pentru că uitați-vă, dragii mei, cum vine Dumnezeu când îi transmite lui Nathan. Știți ce îi spune? Uitați-vă care e mesajul lui Dumnezeu. Versetul 4, vă rog, afișați, 1 Cronici 17:4. Du-te, spune lui Nathan, Domnul, du-te și spune regelui David. Ce spune Dumnezeu? Du-te și spune regelui David. Și ce spune? Du-te și spune cui? Robului meu. Pentru că în raport cu Dumnezeu, tu și cu mine suntem robi. Pentru că în raport cu Dumnezeu, dragii mei, noi nu facem ce vrem noi. Pentru că în raport cu Dumnezeu, eu nu pot să negociez. Pentru că în raport cu Dumnezeu, nu pot să spun, Doamne, dar lasă și ceva de la mine. Pentru că El este Domn, pentru că este Rege. Și s-ar putea ca tocmai asta pe mulți să-i deranjeze în pocăință. Pentru că tu ai avea democrație dacă se poate în pocăință. Pentru că, dragii mei, vreau să vă spun ceva. Nicăieri în Biblie nu se prezintă Republica Cerului, Republica lui Dumnezeu, ci întotdeauna în Biblie veți găsi expresia Împărăția Cerurilor. Este împărăție, nu este republică. Și asta e foarte important de înțeles, dragii mei. Știți cum îi spune Dumnezeu lui Nathan? Du-te și spune robului meu. Pentru că David, chiar dacă e rege pe pământ, este un rob în raport cu mine. Și robul face ce spune stăpânul. Chiar dacă, dragii mei, din punct de vedere social, politic, sunt un, sunt, dacă vreți, un republican convins. Liberté, égalité, fraternité. Și meritocrație. Din punct de vedere spiritual, n-ai cum, ca pocăit, ca om care știe Biblia, n-ai cum să nu fii suveranist, monarhist. Pentru că El este monarhul, pentru că El este suveranul, pentru că El este Domnul, pentru că El este stăpânul, pentru că El face ce vrea. Și asta o spune cel mai mare împărat la vremea respectivă, împăratul Nebucadnețar. El face ce vrea cu oastea cerurilor și cu locuitorii pământului și nimeni. Te scol tu. Dar de ce, Doamne? Pentru că n-ai voie. Pentru că e Domn. Pentru că e stăpân. Ascultă-mă, s-ar putea ca gândul pe care l-ai să fie unul potrivit, dar pentru implementarea lui să există o persoană mai potrivită decât tine. S-ar putea gândul pe care l-ai, mă, ți-a pus Domnul un gând, foarte bine, dar te-ai gândit că poate implementarea acelui gând pentru el, Dumnezeu, o persoană mai bună. David are gândul ăsta, vreau să construiesc un templu Domnului. Și spune Dumnezeu, ideea e bună. Ideea e foarte bună, David, dar știi ceva? Am o persoană mai potrivită care o va implementa. Nu tu, ci cel ce vine după tine. No, Doamne, dacă nu o fac eu atunci, no, știi ce? Facă fiecare la treaba, eu nu mă mai implic, treaba lor. Asta face David. Uitați-vă care atitudine lui David. Doamne buni, absolut impresionant omul ăsta. Pentru că vreau să vă spun ceva aici, mai important pentru noi ar trebui să fie nu pe cine alege Dumnezeu să facă ceva, ci cu ce pot eu să contribui la lucrarea aia. Nu pe cine alege Dumnezeu să facă lucrarea aia, ci cu ce pot eu să contribui la lucrarea aia. Dragii mei, uitați-vă 1 Cronici 22:1. Și ce spune Biblia? Că după ce i-a spus Nathan lui David, nu tu vei construi casa mea, ce-o zis David? Na, Doamne, slavă Domnului, mă pot pensiona, îmi pot vedea de ale mele. Și ceva, hai să mă mai gândesc la o gradă aici în spate, hai să chem arhitecții. Bă, dacă tot ați venit aici, lăsați, nu mai facem niciun templu, vreau să fac aici niște grădini frumoase, vreau să am aici o fântână arteziană, hai să mă gândesc la ale mele. Asta face David. Și ce face David? David, zice Biblia, că a strâns pe străini din țara lui Israel și a însărcinat pe cioplitori de piatră să pregătească pietre cioplite. Pentru ce? Pentru zidirea casei lui Dumnezeu. A pregătit și fier din belșug pentru cuile și de aripile ușilor și zice și lemne de cedru fără număr. De ce? Și pentru ce toate astea? Și pentru ce? Pentru templu. Zis, Doamne, am înțeles că nu mă las să-l clădesc, dar aia nu înseamnă că n-am voie să contribui. Și Doamne, știi ceva? Băiatul meu e tânăr, eu vreau să-l pregătesc, eu vreau să-l ajut. Pentru că David, și ne întrebăm de foarte multe ori, de ce zice Dumnezeu că David e un om după inima lui Dumnezeu? Cum? Deci noi știm ce a făcut el, noi știm când a dat-o în bară și cât de rău a dat-o în bară și ce a făcut. Și totuși Dumnezeu spune, David, fiul lui Isai, un om după inima mea lui Dumnezeu. Știți care e o explicație pe care o găsesc? Pentru că întotdeauna pentru David, proiectul e mai important decât o persoană. Întotdeauna pentru David. Orice proiect, când e vorba de lucrarea lui Dumnezeu, e mai importantă decât persoana lui.
Dacă nu vom înțelege asta, dacă nu vom renunța la egoism, dragii mei, nu o să fim niciodată oamenii pe care de dispariție, despre care vorbește Biblia, oamenii lui Dumnezeu. Ajută-ne, Domnul, asta, că dacă nu suntem noi, nu se mai face nimic. Dragii mei, oamenii pe care de dispariție, știți ultima caracteristică a lor? Sunt oamenii care se gândesc la adevăratele nevoi ale celor care vin după ei. Sunt oameni care au ochii și inima deschisă pentru nevoile lui Dumnezeu. Nu se gândește la casa lui, se gândește la chivotul Domnului. E genul de om care se gândește, mă, ce fel de oameni am nevoie lângă mine? L-am nevoie pe Nathan, musai Nathan, trebuie să fie lângă mine. E genul de om, dragii mei, care atunci când nu îi se dă voie, nu reacționează ca și cum gata, nu-i mai nevoie de mine. Uitați-vă, în schimb, o altă caracteristică. Oamenii, dragii mei, care sunt pe cale de dispariție, oamenii pe cale de dispariție, sunt oamenii care se gândesc, știți la ce? Dragii mei, sunt oamenii care se gândesc la adevăratele nevoi a celor care vin după ei. În loc să se pregătească ca să-i ofere lui Solomon o viață lipsită de griji, care-i prioritatea ta ca tată? Dacă mă ajută Domnul, eu nu am avut, eu fără de greu mi-a fost, dar vreau puiul mamei să n-aibă nicio problemă, dacă se poate. Știi cum e? Dacă se poate și la 20 de ani după nuntă să trăiască tot pe banii mei. Să aibă o viață lipsită de griji. De câte ori ne-am auzit la logodnă expresia asta? Ne-am luptat, am muncit, nu ne-am mai mers la biserică, dar știi, am vrut să n-aibă o viață de griji așa, să fie lipsiți de griji. Foarte bine ai făcut. Oare? În loc să se... Uitați-vă la David, oameni buni, împărat. Și David, în loc să se gândească să-i ofere lui pruncului, lui Solomon, să-i ofere o viață lipsită de griji, David îi dă grijă lui Solomon. Ai grijă de templu. Bă, băiete, ai grijă de templu Domnului, vezi că trebuie făcut. Fii atent, chem martori aici, au adunat, zice Biblia, o mulțime de oameni din Ierusalim, au adunat oameni și au zis, Solomon, ascultă! Fii atent! Să ai grijă ca tot ce ne-a spus Dumnezeu, să ai grijă, toate pietrele astea, tot cedrul ăsta, tot fierul, tot argintul, tot aurul, vasele, tot, trebuie făcut! Ai grijă! Îi dă de griji. Nu vrea să-i ofere lipsită, o viață lipsită de griji. Cum noi asta credem de multe ori. Și David, uitați-vă, dragii mei, face mari pregătiri înainte de moarte. Asta spune Biblia, că David a făcut mari pregătiri înainte de moarte. Și de ce? Pentru că nu vrea să-i ofere lui Solomon o viață lipsită de griji, ci îi dă de grijă să aibă grijă de biserica lui Dumnezeu, de casa Domnului, de să se realizeze acest vis. N-am spus niciodată ce mi-a spus un prieten și a zis, Dorel, ne-am fost pocăiți, pruși mulți, familie mare, vorba lui Caragiale, renumerație mică. Asta a fost trauma noastră. Nu avem. Mulțumiți-vă cu ce aveți. N-ați auzit replica asta? Bă, mulțumește-te cu ce ai. Și când îi puțin, o pâine la toți, împart-o. Eram, nu știu câți frați, 8-9 frați. Lângă noi, exact lângă noi, era un vameș. Lucra în vamă. Bă, ăsta cu bani, știți? O trăită e bine mult. Mai cercetează așa câteodată DNA-ul sau... Da, vreți să-ți liniștiți. Și a zis, Dorel, noi eram toți 8-9 frați pe acolo undeva. Vameșul, vecinul nostru, avea un singur băiat. Să vezi pe la jucării în curte. Eu cu frații mei, toată ziua ne uitam pe stăgard. Ne ridicam unul pe altul, să ne uităm pe stăgard. Bă, dar să vezi ce tractor are, vreau să văd și eu. Bă, dar are jucărie cu telecom. Ce? Vreau să văd. Că n-aveau nici televizor să vadă cum arată la televizor una măcar. Și o vedeam în realitate. Și toată viața, toată copilăria noastră ne-am petrecut uitându-ne pe stăgar la vecinul. Trecut anii și-au zis, toți, pentru că nevoia te învață. Bă, am muncit, am tras și am ajuns să suntem binecuvântați toți. Foarte binecuvântați. Acum le dăm noi jucării la noștri de nu mai duc. Dacă n-am avut noi să aibă ei. Și-a zis, bă, Dorel, mă întâlnesc acum azi 2 ani de zile cu băiatul vecinului. M-am dus acasă la mami și mă întâlnesc după ani de zile, nu l-am văzut, pe băiatul vameșului, tachisul era mort de mult și maică-să. Și zis, salut, ce faci? Ăsta tras, prizat, în drum, bă, ce faci?
pace. Și eu zic, bă, vreau să spun ceva, nu s-au spus niciodată până acum, bă, zice, toată copilarea mea te-am invidiat. O zis prietenul ăsta meu, pocuie către ala. Pe mine, zice, da. Bă, zice, ne uitam la tractoarele voastre, ne uitam la jucăriile voastre, la casa voastră mare, wow. Tu m-ai invidiat pe mine, zice. Asta e culmea. Ce să invidiez, mă? Pe cum ai avut jucării? Noi n-am avut... Pentru noi, noi am făcut din cartof, făceam jucării. Spă, zice, la ce folos că am avut toate jucările din lume și n-am avut cu cine să mă joc? Chestia era singur la părinți. N-am avut cu cine și mami și tate, nu lăsa să ne jucăm cu voi, că voi erați sectanți. Tu crezi că m-am bucurat de ele? Și de ce stăteam pe afară mai mult? Pentru că mi-era groază să intru în casă. Acolo era dezastru. Că nu se certau părinții mei, tatăl era pe televizor în living, mami în dormitor. Nu aveam cu cine vorbi. Eu am crescut al nimănui. Vrei să spun ceva, zice. Din camera mea de sus mă uitam la voi seara și eu v-am invidiat pe voi. Vă auzeam cum cântați, vă auzeam cum vă rugați toți. Vă auzeam cum vă bucurați. Vă vedeam, zice, pe geam, zice, când vă adunați toți la rugăciune și vă țineați de mâini. În fiecare seară mă uitam și plângeam. Și toată copilăria mea mi-am dorit să fiu ca voi. Asta e culmea. Zice, eu am vrut să fiu ca tine și tu, de fapt, ai vrut să fii ca mine. Wow, stai puțin că nu-i bine. Și ăsta, zice, Dorel, mi-a fost milă de el. Distrus, drogat, biat al nimănui. Mai are ceva de cheltuit până să duce tot. Că o să stai că s-o cu maică sa, pace, nu avem să-ți dăm pe Dumnezeu, nu avem să-ți-l dăm Biblia, nu-ți dăm, îți dăm de toate jucării, îți dăm bani, să ai o viață lipsită de grijă o 20 de ani, până plecăm noi din lumea asta. Și în loc să-i dai de grijă, să se ocupe de casa Domnului, să fie implicat. Oamenii pe care ai de dispariție, dragii mei, sunt oameni care se gândesc la adevăratele nevoie a celor care vin după ei. Și ce-mi place la David? Mi-a zis lui Solomon, bă băiete, hai să vezi, uite ce casă îți lasă tata. Eu am făcut-o împăratul Hiram, dar zice, din Tir, hai să vezi ce-ți... Fii atent, fă niște anexe tu aici în spate, fii atent, hai să-ți dau un proiect faină. Zice, a zis David, fii atent. Ăsta e proiectul casei Domnului. Te ferească Dumnezeu să n-ai grijă să se împlinească. Tu înțelegi că pe mine nu m-a lăsat Domnul, dar mi-a spus, tu vei construi. Ai grijă, bagă-ți mințele în cap să stai lângă Domnul. Asta face pe David să fie un om, eu zic, pe cai de dispariție. Știți, unii moșenesc de la părinți după moarte, crize, alții moștenesc continuitate. Unii copii, după ce mor părinții, moștenesc crize după crize în viață, existențiale de toate, de personalitate, de tot ce vreți voi. Alții moștenesc, știți ce? Continuitate. Ce-mi place frumos, ce-mi place foarte mult la David este că David, dragii mei, nu genul de om care zice, nu, după moartea mea, fie cine o vie la tron, nu mă interesează. După moartea lui David, e o tranziție pașnică spre Solomon. Toată lumea știe că Solomon va veni la putere. Nu e o criză, nu e o lovitură la palat, nu e urze la tronurile acolo, toată lumea știe, pentru că David are grijă și de ce? Să fie continuitate. Sunt copii oameni buni care după moartea părinților lor, în loc să se întâlnească la biserică, să întâlnesc la tribunal pentru partaje. În loc să vină la biserică să se roage, să bă, frate, sor, haleluia, domn, ei se întâlnesc la tribunal toată ziua după ce a murit tata și mama, că au partaje și probleme. Pentru 50 de metri de pământ, pentru 20.000 de euro, o scun la salteau, că e numărat bine numărat, și să ceartă de ani de zile. Ce ofer copii? Bun, sunteți aici tineri, unii sunteți părinți. Câți de aici sunteți părinți? Mâna sus. Restul să deveniți. Domnul să vă ajute. N-am auzit, nu-i mare credință. V-a speriat cu OZN-urile, cu astea. Dar vreau să vă spun legat de continuitate. Bun. Câți de aici sunteți părinți spirituali? Câți de aici suntem părinți spirituali?
Și de ce cred că avem conflicte între generații? Că se vorbește tot mai mult. Conflicte între generații. Generația, nu știu, Liteanu cu generația Hillsong. De ce credeți că e conflict? De ce credeți că e un conflict? Nu cred că din cauza rebeliunii, dragii mei, ci cred că este din cauza faptului că n-a fost o continuitate. Să spui, hei, du mai departe asta. Nu neapărat să ne duci mofturile noastre, nu să ne duci muzica noastră, mai departe asta neapărat. Hei, du mai departe lucrarea lui Dumnezeu. Solomon, ascultă-mă bine, bagă-ți mințile în cap. Eu mă rog și postez pentru tine și ascultă-mă aici, vezi câte pregătire am făcut. Asta e pentru casa ta, asta e pentru casa Domnului. Ai grijă, mă rog Domnului să-ți dea Dumnezeu putere să împlinești lucrarea Lui. Și sunt oamenii pe cale de dispariție. Pavel, dragii mei, e părinte. Pavel nu a avut copii probabil, nu a fost căsătorit. Nu a avut bucuria asta biologică. Dar știți ce face Pavel? Auziți, îi scrie lui Filimon și zice, te rog, și îi spune unui patron. Filimon e patron, proprietar, un bogătan. Și Pavel îi zice, auziți, te rog pentru copilul meu pe care l-am născut în lanțurile mele, pentru Onisim, te rog, ai grijă de el. Dacă te-o luat, tu neîndreptățit, plătesc eu locul lui. De ce? Pentru că Pavel are inimă de tată spiritual. Pentru că Pavel, dragii mei, a fost un părinte spiritual numai pentru Nisim. Pavel a fost un părinte spiritual pentru Timotei, pentru Tit, pentru foarte mult, pentru o generație întreagă. E un părinte spiritual. Pentru că Pavel înțelege că e nevoie de continuitate. Nu, bă, după mine, nu știu, Doamne, o să moară credința, pocăința, după noi, vai de capul, nu știu să fie. Pavel, dragii mei, e un om cu inimă mare, un om cu inimă aleasă. Vă să vă gândiți astăzi, câți de aici suntem părinți spirituali? Câți de aici suntem părinți spirituali? Nu cred că o să mă întrebe Dumnezeu, ascultați-mă, nu o să mă întrebe Dumnezeu, sunt ferm convins că nu o să mă întrebe Dumnezeu, Dorel, cât ai botezat? Cât ai avut la biserică membri? Cât au fost pe registru la voi? Ce o să vă întrebe Dumnezeu? Câți copii ai născut spiritual? Pentru câți am fost părinți spirituali? Că masă și casă și mașină putem să le dăm. Dar David, pe David nu-l interesează asta, pe David. Solomon, vreau să te știu lângă Dumnezeu. Nu vreau să ai o viață lipsită de griji, ci vreau să ai grijă de lucrarea lui Dumnezeu. Asta vreau, asta îmi doresc. Așa-s oamenii pe cale de dispariți. Și haideți să ne ridicăm în picioare în seara asta, pentru că vreau să ne rugăm Domnului. Vreau să ne rugăm Domnului în această zi și vreau să te rogi, Domnule, să spui, Doamne, știi ce vreau? Vreau ca în viața mea să existe anumite lucruri care să nu dispară. Doamne Dumnezeule, n-aș vrea vreodată să-mi dispară, Doamne, privirea aia deschisă spre nevoi. Nu mă lăsa, Doamne Dumnezeule, să stau tolănit în casa mea, în confortul meu. Nu mă lăsa, Doamne Dumnezeule, să mă uit pe fereastră și să-mi doresc mai mult decât am. Ce, Doamne, dă-mi puterea când mă uit pe fereastră casei mele să mă uit, Doamne, eu stau bine aici, dar știi ceva, Doamne, chivotul Tău într-un cort. Doamne, dă-mi ochii deschiși, Doamne, trezește-mă, deschide-mi inima, Doamne. Doamne Dumnezeule, te rog, Doamne, fă-mă să înțeleg de ce fel de oameni am nevoie în viața mea. L-ai pe Nathan în viața ta. Ai pe cineva care să fie deschis cu tine. Ai pe cineva față de care să te deschizi. E cineva care să fie atât de puternic, spiritual și de onest, încât să spună, știi ceva, gândul ăla de ieri nu a fost de la Domnul, a fost de la mine. Am vrut să te încurajez, dar mi-a vorbit Domnul azi noapte. Vrei să ai zile frumoase pe pământ? Vrei să ai zile binecuvântate pe pământ? Înconjoară-te pentru numele Domnului cu oameni care își petrec nopțile cu Dumnezeu și care primesc din partea Domnului descoperiri pentru tine. Oameni care vin să spună adevărul așa cum este, nefardat, necizelat. Oameni care vin să spună, bă, știi ceva, tu ești ăla. Dă să ieși pentru tine. Dă să ieși să mă rog împreună cu tine. Dă să ieși să plâng împreună cu tine. Și atât o să stau în genunchi până când te ridici și tu de jos. Conjurați-vă cu oameni care își petrec nopțile cu Dumnezeu
și care nu și le pierd la televizor. Doamne, nu știu cât de multe lucruri o să mai dispară, dar aș vrea, Doamne, să fiu omul ăla care parcă-i pe cale de dispariție, care atunci când, Doamne, Tu nu mă lași să fac ceva, să nu spun, no, gata, nu-i mai nevoie de mine, ci să spui, Doamne, ok, dacă nu mă las să clădesc, și ce te rog, Doamne, măcar lasă-mă să contribui. Dacă nu mă lași pe mine, Doamne, să pun zidul, dacă nu mă lași pe mine, Doamne, să fac conturul, dacă nu mă lași pe mine să pun cărămida, și ce te rog, Doamne, lasă-mă, Doamne, să duc eu cărămizile acolo, până lângă. Lasă-mă, Doamne, să fac ceva. Vreau să contribui și eu cu ceva, Doamne. Doamne, vreau să contribui. Doamne, eu nu predic, eu nu cânt. Eu, Doamne, nu sunt în zona asta, dar, Doamne, vreau să contribui cu ceva. Doamne, vreau să mă rog două ceasuri. Doamne, vreau să mă rog pentru tineri ăștia la laudă și închinare. Par așa de degajați unor, dar numai Dumnezeu știe ce e inima lor și prin ce trec și ce lupte au. Vă mărturisesc în numele Iisus Hristos și nu fac să mă plâng. Am fost azi pe punctul să-i spun lui Alex, bă, nu am cum să vin la biserică, abia mă țin pe picioare. Dumnezeu mă vede și știe că neputința trupului vă predic în seara asta. Știți cât e de nevoie uneori de o rugăciune? Poate că, ascultă-mă, poate că Dumnezeu mântuiește pe cineva în seara asta aici, poate la pe internet și de ce o face? Nu pentru că eu, nu pentru pregătirea mea, ci pentru că a fost cineva care a contribuit, care a dus acolo, care a pus o cărămida până lângă și uneori tot ce facem noi, se punem cărămida aia. Dar tu ai fost la care ai dus, tu ai fost la care ai dus oameni la biserică, tu ai fost la care ai mijlocit, care ai postit, care te-ai implicat, care ai plâns, care ai strigat. Avem nevoie de mijlocitori în biserica asta. Se spunea, vorbea Costel despre tezea de la Asbury, acolo nu-i predicatori cunoscuți, nu-s cântăreți, au un cahon oameni buni. De două săptămâni cântă cu un cahon și la un pian și o chitară. Nu-i Hillsong United, nu-i Battle Ready acolo să cânte. Sunt niște tineri simpli, care pur și simplu așa se decopleșesc de prezența lui Dumnezeu, că nu mai vor să plece de acolo. Și stau oamenii kilometri întregi să poată să intre măcar un ceas să stea acolo. Pentru că ăștia sunt oameni pe cale de dispariție. Rogă-te, Domnule, seara asta să fii unul ca ei. Ăsta-i David. Dar a fost în generația lui și poți să fii în generația tu, în David. Omul ăla pe care de dispariție. Crea să nu-i dispară pasiunea, energia, patosul pentru lucrarea lui Dumnezeu. Omul ăla care să se gândească la ei care vin după ei. Nu să strige după ei, bă, sunteți nepocăiți, bă, voi, generația asta, voi, generația Z, ăștia, voi habar n-aveți, voi nu știți ce-i pocăința. Să spui, Doamne, cu ce aș putea să-i ajut? Cum aș putea, Doamne, să mă rog mai mult? Cum aș putea să vorbesc mai mult? Cum aș putea, Doamne, să fiu mai aproape de ei? Cum aș putea, Doamne, să le dau de grijă, Doamne? Mai cum, mai eficient? Un om pe care de dispariți. Da, vor dispărea tot mai mult. Vremurile rele, vremurile de pe urmă, oamenii buni vor fi tot mai puțini. Oamenii spirituali vor fi tot mai puțini, e adevărat. Dar nu înseamnă că vor fi mai slabi, ci cred că vor fi mai puternici. Pentru că vremurile grele cer oameni puternici. Vreau să fiu omul ăla. Vreau să fiu omul ăla pentru numele Domnului. Vreau să fiu omul ăla. Vreau să fiu un om pe cale de dispariție. Dar care, din a cărui viață să nu dispară niciodată pasiunea. Ne rugăm Domnului.